El m-a dus la el acasă pentru că am acceptat și ne-am pus în pat și el și-a dat tricoul jos. Doamne, ce mușchi avea! Salut, șacalilor! Ce faceți? Nu o să credeți ce mi-am amintit eu azi, băi băieți și băi fete, băi. Mi-am amintit că prin 2017-2018 se făceau povești pe Wattpad, băi. Wattpad-ul ăsta e un loc unde lumea scrie povești și zic, băi, ia să văd, oare... am vreo poveste și am scris Wattpad Sneak și mi-a dat Sneak povestiri, Wattpad. Bă, dar aici acolo mi-au făcut povești cu mine și aș vrea să citesc cura. Dacă o să vă placă, hai să facem 30.000 de like-uri la clipul ăsta, că nu se mai fac așa de multe. 30.000 de like-uri și scrieți povești acolo și o să mai facem, da? Hai să vă arăt cum arată YouTube Studio unui YouTuber, da? Suntem la mine pe canal și ce văd din prima? Mă uit aici și doar 47% s-a abonat și 52% sunt neabonați, bă. Vă rog eu, hai până în video următor să schimbăm asta, bă. Vă ia 3 secunde să vă abonați acolo, bă, măcar să batem proce. Ăla, să fie 51-50, bă, că nu se vede frumos. Ia, mă pun așa ca un cititor, de să-mi pun, nu, că dacă îmi pun și hai să o facem, băi. Păi cum, bă, domnule, lecturăm și noi adevărat aici. Hai să facem treaba, treaba. În această poveste este vorba despre Sneak, un youtuber minunat, băi, bineînțeles, și o tipă pe nume Shay, numele este preluat de la actrița Shay Mitchell, care este și în poza de copertă. Ia să vedem, cine e Shay Mitchell? Să văd dacă merge povestea, dacă, da, hai să zicem că, ok, Shay, asta o să meargă povestea. Bună, sunt Shay și sunt o scriitoare, îmi place să petrec extraordinar de mult timp în fața calculatorului. Acum, când scriu asta, am 30 de ani, sunt cea mai norocoasă și fericită femeie de pe pământ. M-am decis să scriu această poveste în acest jurnal, deoarece, poate în viitor, voi ajunge să public o carte, acesta fiind visul meu. Cum ziceam, sunt cea mai fericită, poate vă întrebați de ce? Păi, acum vă povestesc tot, deoarece totul a început la 14 ani. Bun, let's go, hai că-i treaba. Dacă vrei haine și sneakers super cool, intră pe Footshop și alege orice produs îți place. Găsește mărimea, adaugă-l în coș și bagă codul SNEAK pentru o super reducere. Link în descriere. Bună, sunt Shay și am 14 ani. Sunt o fată din Iași și îmi place foarte mult să scriu despre orice. Îndrăgesc enorm de mult un YouTuber. Îl cheamă SNEAK și e din Bacău. Let's go, let's go! Eu am o familie normală. Un tată, o mamă, un frate, un câine și 3 pisici. Da, stau la casă. Mama nu se descurcă foarte bine cu munca și câștigă cam puțin bani, tata aducând majoritatea banilor în casă. Având rate de plătit, nu există prea mulți bani de cheltuială. Într-o zi când mă întorc de la școală, mama se uită pe iPad. Cred că e greu tare cu banii de pe iPad, băi, e greu, băi. Nu știam la ce se uită pentru că nu mi-arăta, așa că m-am dus sus. Când s-a pus să facă de mâncare, m-am dus să mă uit pe iPad, iar fișierul nu mai era. M-am uitat în istoric, a căutat locuri de muncă în apropierea Iașului, iar a apăsat pe un site unde scria locuri de muncă bine plătite la Bacău. Nu există! Nu există. Doamna, mama lui Shay, rămâneți la Iași. Tu dai seama tu ca adult acolo, mai ce mă fac cu doi copii așa, locuri de muncă bine plătite în Bacău. Nu știa că am văzut, așa că nu am zis nimic. Înainte să mă culc, a venit să-mi ureze noapte bună, așa că am întrebat-o despre ce are de gând să facă. Va munci acolo sau ne vom muta? După 3 zile, mama lui Shay. Shay, vino puțin. Da, mamă, ce este? Am descris. Eu cu tatăl tău am vorbit și știi ce am zis acum 3 zile despre locul de muncă? Da, mai știu că am vorbit, dar ce? Te vei duce singură? Să știi că îmi va... Nu, Shay! Îmi pare rău, știu că ai mulți prieteni aici în Iași, dar cum e cu ratele aici... Ne-am gândit să vindem casa și să ne mutăm într-un apartament la Bacău, până când vom strânge bani să ne mutăm la o casă. Dar, înțeleg că nu vă permiteți unele lucruri. Îmi va fi greu, școală nouă, dar voi face acest efort pentru voi. Mulțumim din suflet, Shay! După o lună! A fost ziua mea și am împlinit 15 ani. Cu toții ne-am mutat într-un apartament la Bacău, aproape de școala, deci când aud Bacău, nu știu, vine să râd, nu știu, vă rog, iertați, nu știu de ce. Când aud, ne-am mutat în Bacău și e foarte amuzant, știi? Una zici, ne-am mutat în Paris, ne-am mutat în, știu, București, așa. Bacău, știi? Na. Ne-am mutat într-un apartament la Bacău aproape de școala unde învăț. Ce coincidență, e aceeași școală în care învață și youtuberul meu favorit. La mine primul an de liceu, la el ultimul. Oricum, m-am împrietenit imediat cu o fată pe nume Lucy. E de treabă. Cum Dumnezeu o cheamă și pe aia Lucy și pe mine mă cheamă Luci? Băi, băiatule, băi. Aici au fost, cred că, licența poetică, știi ce zic? Adică, na, poate, da, are. Ca să recapitulăm primul capitol, da? Părinții unei fete din Iași pe nume Shay aveau probleme cu banii și s-au decis să mute în Bacău pentru a găsi un loc mai bun de muncă și mai bine plătit. Întâmplarea au făcut ca fata asta Shay să se mute exact unde învățam și eu, adică la liceul de arte. S-o împrietenit cu fata asta Lucy și acum vedem ce se întâmplă. Ea era a 9-a și eu eram a 12-a, ca să știți, așa, nu știu care e diferența de ani, dar cred că o fi vreo 3-4 ani, eu știu. Cu dicția și cu atitudinea asta aș putea să-mi deschid un club de carte, băi băieți. Vă rog să-mi spuneți în comentarii dacă ați venit să citim împreună povești. Voi citi toate comentariile și le voi da inimă. Când am intrat în școală cu Lucy, am văzut că cineva a ieșit din clasă.
era Snick. Deja ne cunoșteam de 2 săptămâni. De atâta timp o cunoșteam și pe Lucy. Snick, în paranteză Lucy, a venit la mine și mi-a zis: ai vrea să ieșim după ore la un suc? Au trecut 2 săptămâni și nu am făcut nimic. Da, cred că mi-ar plăcea, da. Bine, te voi aștepta în fața școlii după ore. Și a plecat. Eu așa vorbeam cu fetele, era mai, știi, mai chill. Let's go, girl. Tocmai mi-a dat o întâlnire. Wow, sunt de 2 săptămâni în școala asta și deja băiatul de care îmi plăcea de deja un an mi-a dat întâlnire. Incredibil. După ore. Hey, Shay, ai uitat de întâlnire? Nu, doamne, nu am uitat. Cum să uit faptul că băiatul pe care îl urmăresc pe YouTube de ceva ani tocmai mi-a dat întâlnire? Ok, asta e foarte, foarte cringe. Foarte cringe. Credeam că nu știi cine sunt. Nu ai reacționat diferit când ne-am cunoscut, de aia. Am ajuns la un restaurant. El m-a dus acolo, deși nu am mai auzit de el niciodată. Și câți ani ai? Presupun că știi la mine. 15, abia împliniți. De ce? Și da, știu mereu că ești cu 4 ani mai mare decât mine. No, let's go, avea 15 ani. Ce faci voi aici? Ce povesti citești voi? Deci vă rog frumos, eu știu SRI-ul, ANAF-ul, poliția, băi, e o poveste. Deci asta este o poveste imaginară, ca să nu existe discuții, să cumva domnul procuror să ne vinovat. După întâlnire, mă sună Lucy să mă întrebe cum a mers. Eu rușinată i-am zis: doamne, cred că i s-a părut cea mai oribilă întâlnire. Lucy: de ce? Nu m-am putut abține, jur. L-am sărutat, apoi m-am ridicat și a plecat de rășele. Let's go. Ce-i asta? M-a sărutat și-o fugi, băi băieți. Cum să mă simt eu, bă? Cum să mă simt stând acolo pe un scaun, bă? Vine fata, mă pupușă, pleacă, bă. El măcar a încercat să te oprească? Păi, nu, dar... păi dacă nu te-a oprit, e clar, te place. De ce ai crede asta? Au trecut doar 2 săptămâni. După 3 luni. M-am acomodat foarte bine în școala asta. Îmi place foarte mult. Mi-am petrecut foarte mult timp cu Snick în fiecare zi. Și am rămas șocată când, acum 2 săptămâni, m-a întrebat dacă vreau să fiu iubita lui. Evident, am zis da, astăzi iar am întâlnire. Mi-a promis că va fi una mai specială, dar nu știu de ce. Vai, deja am văzut, dar nu pot să citesc. Am văzut acolo, dar nu pot să citesc. Lucy: hei, iubire, mă bucur că ai venit. Bună, îl sărut. Ce faci? Bine, tu? Bine, auzi, am o curiozitate. De ce ai zis că e mai specială întâlnirea asta? Pentru că după ce bem și mâncăm ceva, voiam să te întreb dacă vii la mine. Da, da, mi-ar plăcea. Am stat la masă și el comandase vin, pentru că era major. Eu beau doar apă, ce-i minciuna asta? Băi, fata care a scris povestea asta, o scris-o greșit, bă. Deci eu încerc să promovez un stil de viață sănătos de atâția ani, așa se vine fata asta și zice că eu mi-am luat de la, bă. Mi-a pus și mie în pahar. Știu că aveam doar 15 ani, dar l-am băut ca să nu par nepoliticoasă. Ce, sunt un barbar? Bă, ce jegos m-a făcut să par un neandertal de la, bă, care nu știe să comporte cu o femeie, bă. Eu i-am pus acolo, eu a fost și buticul, că o cumpărat, de 15 lei pe el. Tu crezi aici că la Bacău se face așa banul cum îl face măta? Nu e așa. Nu e că pe YouTube merge mai greu în Bacău. Partea a treia, ok, este la capitolul 3 deja. El m-a dus la el acasă pentru că am acceptat și ne-am pus în pat și el și-a dat tricoul jos. Doamne, ce mușchi avea! Băi, cringiulescu, mamă, deci imaginez, aoleu, ce ciudat. Eu l-am cuprins și îi simțeam mușchii și bătăile inimii și am șoptit, nu cred că din vina băuturii, i-am șoptit că îl iubesc. El mi-a răspuns același lucru și m-a pupat pe cap. Era așa romantic, bă. Pe YouTube nu părea că vreodată ar fi așa. Îl adoram. Dacă vreți să scrieți povești de astea, să știi că mă amuză foarte tare. Adică să nu vă opriți când mă cringiuiesc eu, da? Let's go, le facem să râdem, ne simțim bine. Dacă faceți povești, să știți că le citim. Încercați totul să vă și imaginați că eu de asta mă cringesc, că îmi imaginez în timp ce citesc, că am și ochelarii ăștia deștepți, știi? L-am sărutat, iar el nu a încercat să mă oprească, ba chiar a continuat. M-a pus deasupra lui și a desfăcut pantalonul. Nu pot, nu pot, let's go, chiar nu pot, nu pot. Și de aici toată lumea știe ce urmează. Dimineața! Doamne, nu-mi vine să cred că s-a întâmplat așa ceva. Este posibil? Bună, iubita! Bună! Cum te simți? Confuză, ciudat. Mi-a plăcut aseară. Și mie, mult. Cred că sunt obosită, nu știu. Mă doare capul, vreau să dorm mult, mult. Păi întinde-te, vin și eu lângă tine, chiar dacă nu mă culc. Să știi că ceea ce ți-am zis eu aseară, chiar simțeam. Și eu, Lucy, te iubesc enorm. Și eu. Shay. După mai multe nopți dormite și luni trecute, continuă să citești capitolul următor. Nu știu, nu mă interesează cât de lung este, nu mă interesează dacă vă uitați sau nu, eu vreau să ajung la capătul povestii, deci mi se pare prea tare. Eu aveam 19 ani și Lucy 23 și, surprinzător, încă eram împreună. Îl iubeam enorm de mult și mai aveam puțin și terminam școala. Noi ne închiriasem un apartament unde petreceam cel mai mult timp. Fiecare zi, fiecare noapte, stăteam împreună, nedespărțiți. Lucy, Ami și Mili erau cele mai bune prietene ale mele. Le iubeam enorm de mult. Era ziua de naștere a lui Ami și ne-a chemat la
petrecere. Împlinea 18 ani. Acolo se oferea vin. Mă, ce-i cu atâta vin, pe bun? Cred că fata asta are să ne zică ceva. Iar Luci a vrut să mă servească, dar l-am refuzat, pentru că de la 17 ani deja luram. După ce am băut câteva pahare, i-am zis că mai bine am plecat. El a acceptat și am plecat la apartamentul nostru. Vai, cât de... Vai! El s-a schimbat în hainele de casă, pentru că nu suporta să stea în hainele cu care a venit din oraș. Eu cred că a zis asta prin video, că e foarte real, adică eu chiar nu suport. Eu chiar nu suport, adică se vede, da? Adică nu suport. S-a întins în pat și a dormit. Eu m-am așezat lângă el și l-am cuprins strâns. Îmi bătea inima foarte tare de fiecare dată când îl vedeam cum doarme. Chiar dacă dormea cu gura deschisă și curgea saliva. Bă, no. I-am șters saliva care îi curgea și l-am sărutat. Foarte romantic, bă. Mi-eram foarte apropiați unul de altul și inima mea bătea foarte tare. A simțit, deși nu se trezea așa ușor, dar știu ce avea atunci și m-a întrebat de ce. Eu îl strângeam în brațe din ce în ce mai tare și i-am zis: te iubesc! Nu știu ce mă făceam sau cu cine eram acum, dacă mama nu se hotăra să muncească în Bacău. Văzându-te pe YouTube, mă gândeam: wow, omul ăsta este atât de perfect. Când filmează este mereu vesel, râde neîncetat. Erai drăguț, frumos, amuzant, arătai bine, aveai un corp, erai perfect. Asta chiar e adevărat, asta cred și în real life, dar hashtag aia e. Și m-am gândit că sunt foarte norocoasă că te-am întâlnit. Luci, ce-a făcut? Bă, prostule, a adormit, că da, da. Luci deja adormise. Poate nu mă auzise. Poate era mai bine. Dimineață! Astăzi e ziua mea. Luci m-a trezit foarte frumos. Împlineam 20 de ani. Nu pot să zic că mă bucur că îmbătrânesc, dar mai trece un an alături de... Altă zi, altă petrecere. Aveam o rochie strălucitoare. Era minunată. Era cadoul meu de la Luci. La petrecere mi-am întâlnit prietenele și ne-am așezat cu toții la masă. Dintr-o dată Luci plecase. Eu nu știam unde se duce, dar prietenele mele știau și voiau să mă țină cât mai aproape de ele ca nu cumva să aflu ce vrea Luci să facă. Când tortul venise, Luci încă lipsea. I s-a cântat la mulți ani și l-a mulțumit, iar fix atunci a apărut Luci cu un mirobolant buchet de flori. S-a pus în genunchi, credeam că își leagă și returile, dar am văzut că în mână ținea un inel. Voia să mă ceară în căsătorie! I-a zis cuvinte care m-au făcut să plâng, iar apoi a rostit întrebarea care schimbă multe vieți. Vrei să fii soția mea? Eu am zis da! Let's go, zis da! Mă căsătoresc, băieți! Deja neapărat să mai facem clipuri de genul, bă. În ziua nunții! A trecut ceva timp, dar da, este ziua nunții. Mă pregătesc să mă ducă tata în fața preotului. Nu vine să cred că așa ceva se întâmplă. Am spus amândoi da! Nu vine să cred. Oficial, suntem soți și soție. Nu am vrut să organizăm petrecere după nuntă. Tot ce am vrut e să stăm singuri, împreună, în apartamentul nostru și am stat. Înapoi la 30 de ani! De asta v-am zis că acum sunt cea mai fericită femeie. Sunt căsătorită de 10 ani cu persoana pe care o iubesc cel mai mult de pe pământ. Bă, mi s-a făcut așa pielea de găină, știi? Avem și un copil care momentan are 3 luni în burtă. Ok, fără asta, adică, vă rog, nu. Snic tătic, reacții cu copchilul. Bă, ți-am zis să râzi! Nu credeam oricum că ceva ca asta se va întâmpla. De la uitat pe YouTube la o viață frumoasă împreună până la adânci bătrâneți. Pa, pa. Mesajul textului. Dacă îți place de cineva, să nu crezi vreodată că nu vei ajunge să te căsătorești, să ai o viață cu el, pentru că e clar că o să ai. Nu asta e mesajul textului. Să nu gândiți așa, mă. Mesajul textului. O să mă căsătoresc cu Selena Gomez. Da. Va urma ultima actualizare 4 ianuarie 2019. Bă, 3 ani au trecut de atunci, nu? Bă, ce tare au fost, dar au fost cam cringe. Bă, au fost cam cringe, dar cam tare. Au fost cam catering. Deci vă rog frumos să-mi ziceți dacă mai vreți să facem clipuri de astea. Îi mulțumim fetei care au scris povestea asta. Au fost foarte tare. Să știi că n-am, doamne ferește, n-am râs de poveste. Am zis, au fost cringe așa, dar au fost foarte tare. Sper că v-a plăcut, bă, și ce să vă mai zic, bă, să vă abonați la canalul Ratații. Am postat primul clip acolo, bine, cred că l-am postat și pe al doilea de acum. Vrem să facem 100 de mii și pe Ratații și să mă urmăriți pe Instagram, că poate mai anunț când fac clipul, știi, cu abonați, ceva în genul, și plus că așa ar fi frumos. Să mai, bă, a fost tare, bă, mi-a plăcut, bine, n-am mai citit așa, cred că de la BAC, păi asta e, cred că e cât Moara cu noroc, ești prost cât Ion, cât... Eu știu, am ăsta au văzut clipul, avem și canalul de gaming tot în descriere. Și ca de fiecare dată, ce să vă mai zic, beți apă multă, faceți spor mult și râdeți cât mai mult, bă. Eu v-am pupat!